Bă, eu vă spun una foarte simplă. Pentru că bunelul meu a fost pe front și mi-a spus că neavând din ce să-și pună cruci la gât, făcea din ochiuri de la sârmă înghimpată când trecea pe unde era frontul, făcea câte o cruce cu baioneta, o lucra și o întorcea și și-o agăța la gât să fie ferit de rele. Și avea o iconiță cu Maica Domnului cu epistolii, care le-au purtat tot timpul cu el. Și a umblat-o alea, că au fost 3 ani și ceva pe front, că a fost tunar. Ei, și îmi povestește el îmi povestește, că oriunde ai fi, dacă ai avea Sfânta Cruce la tine, nu pățești nimic niciodată. Și încă de când eram copil, desfăceam dinamuri de bicicletă și are o sârmă roșie, bobina aia, așa micuță, subțire. Și făceam din ele tot felul de cruciulițe și fără ca să-i știe ai mei, nu le dam lor explicații, că nu-i interesa. Aveam pus una în pernă, unii dormeam, una pusă pe sub pat, pe sus saltea la picioare, una aveam pus în ghiozdan la școală, de ce le purtam? Să nu se apropie demonul. Da. Deci, în tinerețile mele am avut o experiență ciudată, nu mi-o pot explica, nici acum, dacă ar fi să o explic. Cred că eram trecut de clasa a 7-a. Și venind un vagon de marfă din Banat, cum se duceau moldovenii să lucreze în agricultură, prin Ialomița, prin Bărăgan, prin Timișoara, și când primeau la sfârșit arenda aia, în loc să le dea bani, le dădea furaje, adică îți dădea porumb. Și ei preferau să ia porumbul, că Moldova să mânca mămăliga. Și erau mai mulți oameni la același vagon. Și mama mea îmi spune, zice, trebuie neapărat să treci dealul până la Voitinel, la mătușa ta, să-i spui că la 7 trebuie să descărcăm vagonul, că dacă întârziem mai mult de 2 ori, îți plătește 1000 de lei. Ei, 1000 de lei era bani mari atunci, nu-și permitea nimeni să plătească locația cu ăsta vagon. Dar eu aveam un lucru pe care îl știam de când sunt eu copil. Dacă cântă cu coșul noaptea, nu trebuie să te temi. Adică în momentul când cântă cu coșul, dracii fug și se sperie. Cruce la gât aveam așa un fel de scurtătură în mână, luată cu mine, trebuia să trec peste un deal, peste o margină de pădure, peste un câmp așa de asta pustiu, pe lângă un cimitir, nu mă impresiona pe mine asta, nu aveam nicio treabă. Am plecat de acasă, am plecat eu așa cântând, fluierând, cum îți baitanii la vârsta de 13-14 ani. O cântat un cucoș acolo la un vecin, am zis gata, s-a străcat dracu nopță. Eu am zis că e 4 dimineața, că ea cam așa cântă, pe la 3-4. Întâmplarea nu a fost chiar așa, că dacă știam, poate că mi-era frică, dar dacă n-am știut, știi că este o vorbă, nu știi, nici nu ți-e frică. Da. Am trecut pe lângă cimitir, am ajuns la un vârf de deal și când am ajuns la un vârf de deal acolo la noi, era un pom bătrân mare, avea o ciotă, cam vreo 3-4 oameni îl cuprindea. Îl tăiase ăștia de la primărie să nu strice drumul acolo dacă se rupe. Și acolo stătea un om cam de vreun metru, așa mititel, negru, cu pălării în cap. Mie mi s-a părut cu fumează, aia au fost părerea mea. Și am dat bună dimineața, ăla nu a răspuns nimica, dar cât am trecut eu vreo 2 kilometri o toloacă, el la câțiva pași în spatele meu, limpa după mine. Eu am grăbit ușor pasul, o grăbit și el. Am făcut cruci cu limba, am zis tatăl nostru, m-am luat de o grijă, zic, nu mai am treabă. Am coborât acolo o vale, un drum așa, un fel de râpă, am intrat pe ulița satului, el după mine. Când am ajuns în dreptul la mătușa mea și era bec afară, nu l-am mai văzut. Și atunci am zis, zic, fii atent, Sărsailă, cum m-a păzit el tot drumul. Dar nu a avut ce să-mi facă, că eram... Și când intru la mătușa mea, îi zic, hai, sculați-vă, luați caii și căruța și zic, haideți că-i vine vagonul. Băi, dar tu ești nebun, unii umbli noaptea așa, iurea, de-aia ai 12:30. De-abia atunci mi-am dat seama că eu mă îmblam în împărăția lui, adică exact când îmblă el și poartă duhurile. Dar mie, dacă nu mi-era frică, știam că o cânta cu coșul, n-are ce să-mi facă, știam că am cruce la gât, n-avea ce să-mi facă, am zis tatăl nostru, m-am dus, n-am avut nicio treabă. Dacă eram unul de ăsta fricos, putea să mă spări sau spățesc ceva. Nu am avut nimica. Și de asta spun, dacă crezi, n-ai de ce să te temi.